Там опират сотни копий, а мажоритар студент, инвалид, ветеран де разбой, он конструит сотни теренур, дежуак антет цара. Он купарат техника спечала. Уника функция, которая мы буду, что децин и функция де примара муниципалы Белс. На чинчан де дзили, он демонстрат. Ла Балцен шла тет цара, когда дак врей, сфаш регула по фаш. Primăria din Bălți e cea mai transparentă în Republica Moldova. În Bălți nu mai e speculații cum pe noi ne-au divizat în 30 de ani. Moldoveni, români, roși, găgăuși, ucraineni, în Bălți tăți sunt pe caz. Înțeleg perfect ca să fie foarte greu. Din 2014 ne-au scos din alegeri prima dată, în 2016 au modificat vârsta. S-au fabricat mai multe dosare penale, deoarece în tot timpul au avut cel mai mare frică de față de mine. Guvernarea și de primarie care avem de oraș prin țară. Imediat după alegerile prezidențiale, se dizolvă parlamentul. Avem cel mai de râs parlament din toți anii. Deputații se vând ca berbece la piață. Până ați fi un plan pe economie și agricultură, să fie experți, așa cum s-a făcut cândva, noi n-ați putem ieși din situația care se află. Știți foarte bine că la noi în fiecare sat se deschide un bar și un magazin și asta este toată economia astăzi care este prin sat. Eu vă promit că o să fiu foarte dur, așa cum am fost în Bălți. Noi trebuie să întoarcem controlul statului. Eu vreau să schimb deja lucrurile la nivel național și așa o fac. Pe 1 noiembrie vă rog să ieșiți și votați pe cine doriți dumneavoastră. Nu votați numai, vă rog, cu lua și boțite. Votăm Renato Usatăi, candidatul numărul 1 în buletinul de vot.